Astăzi fac o prăjitură deosebită cu cremă fină de lămâie și gem de caise, acoperită cu un jeleu dulce acrișor din gem de caise și lămâie. Întâi pregătesc ganașul de lămâie cu 300 g ciocolată albă, 160 ml smântână lichidă, 30 ml zeamă de lămâie, 3 lingurițe coajă rasă de lămâie și 30 de grame unt. Pun într-o crăticioară smântâna și coaja rasă de lămâie și las la foc mediu. Când se înfierbântă bine, închid focul și las smântâna acoperită 2 minute. Strecor smântâna peste ciocolată, o las 2 minute, apoi amestec până se topește ciocolata. Adaug zeama de lămâie și amestec, apoi las ciocolata să se răcească 5 minute. Când ajunge la 28 grade Celsius, pun deasupra untul și mixez cu blenderul vertical 1 minut. Acopăr ganașul cu folie de plastic și îl las la frigider o oră și jumătate. Până se răcește ganașul, fac foile de prăjitură din 8 albușuri, 2 gălbenușuri, 250 g zahăr, 130 g făină de grâu, 150 de g făină de migdale și o linguriță esență de vanilie. Pornesc cuptorul la 170 de grade Celsius cu ventilație. Pun albușurile în vasul robotului și le mixez la viteză mare 30 de secunde, după care adaug zahărul în 5 tranșe și mixez albușurile 4-5 minute până obțin o bezea fermă. Pun gălbenușurile și esența de vanilie peste albușuri și amestec un pic cu spatula. Adaug făina de grâu și făina de migdale și amestec ușor cu mișcări de sus în jos doar până se omogenizează. Pun jumătate din compoziție în tava tapetată cu hârtie de copt și o întind cu o spatulă, apoi pun cealaltă jumătate de compoziție în altă tavă. Coc foile de prăjitură în cuptorul preîncălzit 14-15 minute. După ce s-au copt, scot tăvile din cuptor, întind o hârtie de copt pe blat, iau o foaie de prăjitură ținând-o de hârtia pe care s-a copt și o pun cu fața în jos, apoi desprind ușor hârtia pe care s-a copt. Apoi procedez la fel și cu a doua foaie. Acum pregătesc jeleul cu 100 g gem de caise, 40 ml apă, 20 ml zeamă de lămâie, 2 g gelatină granulată și 20 ml apă. Pun gelatina într-un castronel, torn deasupra 20 ml apă și o las la înmuiat. Pasez gemul de caise cu blenderul vertical, torn deasupra apa și mai pasez puțin. Pun într-o crăticioară gemul și zeama de lămâie și las la foc mediu 1 minut și jumătate. Când gemul ajunge la 60 de grade Celsius, iau crăticioara de pe foc, torn deasupra gelatina și amestec. Imediat după aceea asamblez prăjitura. Tai cele 2 foi de prăjitură pe mijloc și voi avea 4 foi. Presar puțin zahăr pudră pe un tocător de lemn, pun prima foaie, torn deasupra jumătate din ganaș și îl nivelez cu o spatulă cu lama dreaptă. Peste cremă pun a doua foaie și întind deasupra gemul de caise. Pun a treia foaie și deasupra restul de ganaș și nivelez. Pun și ultima foaie și o acopăr în strat subțire cu jeleul de caise. Las prăjitura la frigider vreo 2 ore, apoi îi tai marginile și o porționez. Prăjitura are o prospețime aparte, dulceața ei fiind estompată de gustul acrișor al lămâii și gemului de caise. Mulțumesc că m-ai urmărit și sper să îți placă prăjitura.